Salutare tuturor și bun găsit la Real Risk. Iată-ne din nou la o emisiune despre sănătate, de această dată cu dr. Ivan Secrieru, căruia îi spun bun venit, nu înainte de a vă spune tuturor celor ce ne urmăresc un an nou fericit, plin de voie bună și sănătate. Salutare, domn doctor! Bună seara, bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație! Titlul emisiunii ales pentru astăzi este Leacuri Băbești sau Știință și am să încerc cu ajutorul invitatului nostru să vorbim și de Leacuri Băbești, dar prima dată vom începe cu anotimpul rece, care știm cu toții că vine la pachet cu grămadă de neplăceri, să spunem așa, răceli, viroze, gripă și așa mai departe. Domnul Secrieru, cum vedeți dumneavoastră, cum am putea aborda aceste răceli sau această scădere a imunității altcumva decât ne spun majoritatea, adică sunt leacurile băbești eficiente în tratarea virozelor, răcelilor, a gripei? Vreau să vă spun că ne înfruntăm cu toții cu aceste probleme acum, și anume cu aceste răceli sezoniere. Pe lângă gripa, de care toți o știm, și COVID-ul care a apărut în viața noastră, da? Da. Tratamentele care sunt astăzi alternative, sau cum le spun mastră băveți, sunt niște tratamente foarte eficiente. Și vreau să vă spun că pe tot parcursul cât a fost pandemia și încoace, am avut foarte mulți pacienți cu acest problem de sănătate. Și e un paradox, să vă spun. Toate doamnele se tratau în 3 zile, bărbaților le trebuia 7 zile. Toți cei care au aplicat aceste sfaturi, toți s-au însănătoșit fără să rămână cu ceva sechele sau reacții adverse. Să vedem cine ar ajuta pe noi ca să rezolvăm aceste probleme acum, în acest timp. De obicei, pacienții mei glumesc, spun așa: cele 3 lucruri la doctor Secrieru sau Trinitatea. Când apare o răceală, când apare și COVID și orice alte infecții, da? Da. Când să ajutăm organismul să-l pună în situația ca el să lupte cu aceste infecții. Primul lucru care trebuie să-l facem este să ne reținem de la mâncare. Trebuie să ne reținem să bem apă, poate la unii pare un paradox, și trebuie să ne reținem să ne spălăm. Una, două zile. În plus, trebuie să încălzăm ficatul cu o pernă electrică sau un termofor care cu apă ploscă, cunosc oamenii, da? Da. Dacă n-ai o pernă electrică, scoate, luat un bidon de plastic, 3 sferturi de apă fierbinte, se strânge, scoate aerul, pui un prosop la ficat. 2 ori dimineața și 2 ori seara. Ce se întâmplă în această perioadă? Da, e foarte interesant. Deci, am înțeles bine, deci nu bei nici apă? Nici apă, nici nu te speli, e și clar, nici nu mâini. Să vedeți ce se întâmplă dacă ne uităm în natură ce se întâmplă. Orice animal, un câine, o pisică, dacă s-a îmbolnăvit, ei nu mănâncă nimic. Așa suntem creați și noi. Și un copil când se îmbolnăvește și are febră, el niciodată nu vrea să mănânce. Noi insistăm că e bolnav, trebuie să mănânce. În timpul acesta, când nu ne abținem de la mâncare, de la apă, încălzit ficatul, se numește așa zis agonia focului. Când organismul toată energia pe care o are o folosește ca să distrugă infecția. De ce încălzim ficatul? E interesant. Atunci când punem cald pe ficat, circulația se mărește de 10 ori. Trecând prin ficat de 10 ori mai multă cantitate de sânge ca de obicei, ficatul este cel care distruge toate infecțiile, virusuri și bacterii pe care le avem. Da, și să știți un paradox. Încălzim ficatul. Crește tensiunea? Febră. Deci nu crește tensiunea dacă încălzim ficatul? Niciodată. Scade. Okay. În timpul ăsta să fie și tensiunea și cu diabetul și toate aceste probleme,
este organismul se autoreglează în timpul acesta. Și în timp de o zi, două maximum, trec toate simptomele de răceală. Și febră, dacă ai și febră, dacă apar niște crampe musculare, atunci este simplu, cum făceau înainte vechime, da? Să dădea sau cu apă, cu oțet, sau ceva alcool să ștergea, ca să scadă puțin numai temperatura. Temperatura este reacția normală a organismului de a distruge infecția. Foarte mare greșeală fac oamenii, când au febră, primesc medicamente ca să o scadă. Organismul nu are posibilitatea aceea ca să distrugă infecția. De ce? Dacă analizăm, noi suntem proteine, atât virus și bacterii, toți sunt proteine. Da. Dacă punem o tigaie fierbinte, se coagulează. Așa se întâmplă și cu atunci când suntem răciți și avem febră. Organismul mărește temperatura corpului ca să coaguleze virusii și bacteriile. Proteinele noastre sunt mai puternici ca lor. De aceea permitem temperaturi sintetice cât imperite, cât mai mult. Și până la 40 grade. Dacă nu ai crampe, nu lua nicio măsură. Lasă organismul să lupte. Și într-o zi, chiar de cu seară, dacă faci până la două zi, cel mult două zile nu rămâne nici urmă de febră. E convingător? Da, nu, îi mai lăsa perplex, doctore. Deci, fără apă. Fără apă, fără mâncare și da, fără băut. Fără mâncare, fără să-ți speli. Și nu ai sete. Să vedeți un lucru, oamenii zic când ești recetezi mai multe lichide, nu. Ai făcut o zi, două, ți-a trecut febra, după aceea, într-adevăr, trecem și începem să bem lichide. Ce bun, lichide bem? Dar în cazul în care febra respectivă produce transpirație, tu ca om pierzi din apa din corp, nici atunci nu se bea apă? Când ai intrat, nu mănânci, nu bei, nu-ți speli, nici nu transpiri. Și dacă te-ai transpirat, chestiile sunt extraordinare. Să încercați să faceți. Da. Niciun pacient niciodată nu a pățit nimic rău când au făcut aceste, s-au aplicat aceste recomandări. Toți deci, s-au făcut bine. Câte zile? Două zile? E recomandat una, două zile, cel mai bine, în două zile se rezolvă toată febra, toate așa, da? Da. După aceea trecem, bem apă, după aceea dacă ne-au mai rămas tuse sau ceva, eu aici am, chiar am scris și în cartea mea, sănătatea noastră înainte de toate, da, sfatul utile în situații dificile. Și aici e orăt. Dacă au mai rămas tuse, ce facem? Sfata mea. Dacă au rămas tuse, atunci facem diferite cocktailuri. 4 nuci, 3 cepe, cu tot cu coajă, se fierbe într-un 700 de mililitri de apă, se fierbe vreo 20 de minute, infuzie 30 de minute, se strecoare și parcursul zile se bea câte o gură. Plus la aceasta, se fierbe o lămâie, 10 minute, se lasă răcească să decojeze, se pune în pahar, cât e cantitatea de lămâie, tot atât îți spui cantitatea de mere de albine. Stai că prea repede le spui rețetele. Bun, 4 nuci și 3 cepe? 4 nuci, 3 cepe la 700 de mililitri de apă. Și se fierbe 20 de minute. Se lasă la infuzie 30 de minute, se strecoară și atunci, pe cursul zilei, bem câte o gură și câte o linguriță de lămâie cu mere de albine, care am făcut combinația aceasta. Bun, lămâia care, spuneai, se fierbe și o lămâie cu coajă? 10 minute, cu tot cu coajă, se lasă 10 minute fierbe, se lasă răcească ca să putem decoje. Scoatem coaja și sâmburi, da, punem un pahar, adăugăm aceeași cantitate de mere de albine, se amestec. Luăm o linguriță de mere de albine cu lămâie și bem o guriță, două de ceai de cela cu ceapă și cu nuci. Este un efect extraordinar. După aceea, este mai recomandat să mai facem și inhalații. Inhalațiile la un litru de apă, da, adăugăm o linguri de bicarbonat, o linguri de sare, două linguri de ulei de măsline. Stai așa, eu îmi notez. O lingură de bicarbonat. Una de sare. Una sare. Da. Două linguri de ulei de măsline.
Ulei măsline, da? Poate fi și ulei de cânepă? Întreb, dacă e presat la rece? Se poate, se poate, da. Ulei de cânepă. Și mai adăugăm 4 plante, câte o lingură din fiecare. Una de mușețel. Da. Una de gălbinele sau așa. Da. Ce? Una de salvie. Da. 4, mușețel, salvie, calendula și toate trei, dacă le vedeți, sunt cele mai eficiente. Da. Le amicităm, le aducem la fierbere, da. Da. Și după când a început să fiarbă, stăm deasupra acoperiți 15 minute. Mai încălzim ficatul cu termocor 2 ore, asta se face înainte de culcare și garantat că toate aceste simptome de răceală trec. După astea 2 zile care am făcut pe uscat, n-am mâncat, n-am băut, nu ne-am spălat, în perioada aceasta când bem apă, facem aceste remedii. Nu există să nu se rezolvi problema. Dacă sunt pacienți care au rămas cu tusă mai profundă, da, este foarte bine de făcut un ceai din scăieți vineț. 100 de mililitri de ceai din scăieți vineț ai băut și să vedeți rezultatele. Așa. Asta v-am spus la rece. Haideți să vedem dacă doriți să vă mai spun și alți sfaturi naturale. Da. Diferite situații. O întrebare. Aceste leacuri, practic, seamănă leacuri băbești. Da. Cu siguranță au un fundament științific. Cele enumerate, mușețel sau așa, probabil au substanțe active la fel ca și medicamentele. Sau. Ca și medicamentele. Este, în primul rând, salvă este foarte puternic antiseptic, da? Da. Să luăm tot, lubrifiază, relaxează bronșile, să îmbunătățește circulația. Este un fenomen extraordinar, ca să știți. Deci leacurile băbești au fundament științific, cu alte cuvinte. Fundament științific, lucrurile sunt demonstrate. Sunt cărți întregi pe această temă, cu demonstrații, cu studii. Nu e, cum ar zice așa, după colțul casei. Sunt lucrurile dovedite. Să vă mai dau câteva sfaturi utile? Da, chiar vă rugăm. Aș ruga și colegii din regie să ne ajute cu un telefon. Și telespectatorii ce doresc să se adreseze domnului doctor Ivan Secrieru pot să o facă telefonic, punând, bineînțeles, una sau două întrebări la subiectul abordat astăzi. Da. În caz de cefalee sau dureri de cap, este atât de simplu. Se va administra o lingură de praf, o linguriță de praf de cafea naturală, în cantitatea bucală, și se bea cu 2 linguri de zeamă de lămâie. Deci cafeaua, nu, stai, cafea nefiartă. Da, da, naturală, cu 2 linguri de zeamă de lămâie. Bun, cafeaua e prăjită sau nu? Nu, praf care este măcinată, care da, cumpărăm măcinat, din da, comerț. Comerț, nu căutăm ceva special, da? Și 2 linguri de zeamă de lămâie. De obicei, în 5 minute, durere de cap trece. Dacă este spasmul foarte mare, da, atunci ce facem? Pregătim un decort, 1:1, din oțet de miere, 50 de mililitri, plus apă, 50 de mililitri, la care adăugăm o linguriță de miere de albin. Da. Punem la plită și inhalăm vapor acesta timp de 2 minute. Avem un telefon în direct. Da. Alo, da. Bună seara, mă auziți? Da. Vă mulțumim foarte frumos pentru rețetele pe care le dă domnul doctor. Aș avea 2 întrebări. Nu știu sigur dacă am înțeles bine. Și pentru copii e valabil în perioada când dau febră să nu bea apă și să nu bea ceai? Să nu bea apă și să nu mănânce. Să nu mănânce ceai, se poate bea. Valabil pentru toți, doamnă, încercați odată și o să vedeți. Deci valabil pentru toți, da. Da. Pentru toți. Și încă o întrebare, dacă rețetele nu le-am putut scrie, unde aș putea să le găsesc?
pe YouTube am... și pe, în cartea domnului doctor. Aici sunt sfaturi utile în situații dificile. Sfaturi utile în situații dificile. Ăsta e titlul cărții, da? Nu, cartea este Sănătatea noastră. Arată-ne să îi vedem titlul. Că... V-am dat-o, vedeți? Da. Mai în stânga? Aici mai un pic, cuțel. Da? Sănătatea noastră? Înainte de toate. Se vede, nu? Sănătatea noastră înainte de toate. O să punem în descriere pe YouTube exact titlul cărții și, bineînțeles, și, și de unde se poate activa. Se află în librării, cartea? Se află și în librării, la Libris, de obicei, au de vânzare. Dacă okay. ceva se adresează la mine, putem să le trimitem cărțile. Da, rezolvăm. Da, mai aveți altă Bine. Întrebare? Nu, asta am vrut. Bine. O urmăresc în continuare. Bine, mulțumim. Mulțumesc. Uitați-vă, cu durere de cap am vorbit. Să durerile zicem... reumatice sunt din nou specifice anotimpului rece, când e rece virusii se înmulțesc și durerile reumatice uneori sunt nesuportabile. Ce leacuri băbești avem pentru reumatism? Ajungem și la ce, acolo este lucrurile sunt mai complexe. Fiindcă trebuie de văzut cauza de ce au apărut aceste dureri, de obicei este urmă intoxicație organismului. Și atunci când organismul este intoxicat, el depune deșeurile acestea prin articulații și în alte organe. Și acolo apare un proces inflamator și începe un proces de calcifiere. Aici aplicarea este mai complexă, abordarea acestei probleme. Dar pacienții mei care au făcut o detoxifiere a ficatului, detoxifiere a colonului și am pus în dieta zero, sau cură de dezintoxicare fiziologică benefică, toți au avut ameliorare. În acest sens vreau să vă spun că aici un doctor japonez în 2016 pentru aceste proceduri a primit premiul Nobel. În Germania mai este o clinică, unii pacienți pleacă și acolo documentarul putem să-l punem, să-l vadă cine dorește, da? Da. Acolo se arată pacienți cu poliartrită reumatică, cu durerile acestea articulare mari, da? Și se vede efectele pe loc. Numai că acolo în Germania, o zi de tratament costă 1000 și ceva de euro. Am pacienți care au fost și acolo. La noi, ca pentru români, le facem cam gratuit. Numai cu condiții, să fie ascultători. Cei care nu ascultă de recomandări în calc o dată de două ori, pe urmă mă refuz de ei. Dar pe perioada de cât eu muncesc în acest domeniu, am avut peste 10.000 de pacienți, unul sau doi care au încălcat. Oamenii văd rezultatele, îmbunătățirea pe loc într-un timp foarte scurt. Și dacă aplică mai departe toate sfaturile, da, își rezolvă foarte multe probleme. În plus de ceea ce facem procedurile acestea de detoxifiere, astăzi mai avem foarte multe suplimente care ne ajută să acest proces să fie cât mai rapid și rezultatele sunt peste măsura așteptărilor. Și administrarea este ușoară și plăcută în toate felurile. Asta cu durerile articulare. Vreau să vă mai dau ceva frumos. În caz de diaree, ce fac oamenii? Beau Coca-Cola, 5 lingurițe, nu știu. În caz de în caz de diaree, să vă spun, de obicei oamenii caută fel de remedii. Scorțișoară, nu știu. Ajung, vă spun eu simplu, în 10-15 minute rezolv orice diaree. E demonstrat. Și cine a făcut a văzut rezultatul. De obicei, dacă nu e măsuri, te deshidratezi și ajung la probleme grave de sănătate. Acum vă spun, în caz de diaree, se va administra 2 linguri de palincă, vodcă sau coniac, la care se adaugă 3 linguri de apă caldă și un sfert de linguriță de sare pentru cei maturi. Da. Dar pentru copii, la 100 ml de ceai de mușățel, se adaugă un vârf de linguriță de sare. Și în 10-15 minute se oprește diareea. Da. Reținut? Da. A reținut, da. Deci la persoanele care pot consuma alcool, 2 linguri de pălincă. Dacă n-ai pălincă, poți folosi și vodka sau coniacul. Și la cele 2 linguri de pălincă,
3 linguri de apă caldă și un pic de sare. Și un sfert sau jumătate de linguriță de sare, în dependență de greutate. Dacă okay. Și astea se amestecă și se beau, corect? Se amestecă băut. Atât. Și în 15 minute dispare diareea. Da. E bine de reținut. Da. Să vă mai spun încă ceva. La dureri de dinți, e doare. Ce da. Facem în caz de dureri de dinți? Păi ce acum își bagi țigarea în ureche, nu știu, cornete cu tot felul de... Eu spun ce am văzut pe alții, știi că... Da? Da. Da. Sunt remedii mai simple, naturale. Se brătește un ceai de mușățel la care se adaugă puțină sare. Se clătește cavitatea bucală de mai multe ori pe zi. După fiecare dată se aplică pe dintele care ne doare un tampon înmuiat în acest ceai de mușețel și îmbibat cu praf de cuișoare. Cuișoarele sunt cel mai bun antibacterian și durerile scoate, antiinflamator. A, deci obiceiul de a ține în gură două, trei cuișoare așa de a le mesteca da. E un obicei bun. Obicei bun, dar dacă muiem în ceai cel de mușățel cu sare un tampon și îl punem în praf de cuișoare și îl aplicăm pe dintre unde doare, efectul este foarte, foarte rapid. Da, foarte interesant. Pentru parodontoză, soluții, leacuri? Pentru parodontoză este... La parodontoză vă spun ce se face. Și e simplu. Eu de obicei am folosit cu efect apa cangen. Dacă nu avem apa cangen, care să fie pH-ul 11,5, măcar 95, da? Da. O se pune la un litru de apă, da. 15-20 de cuișoare. Deci și întotdeauna tot... dimineața seara ne clătim cavitatea bucală cu acest ceai cuișoare. Și în timp de o lună, două zile, vedeți efectele vizibile. Da, în cuișoarele respective puse în apă se fierbe? Nu. Se lasă ele strâng să face un decoct. A, deci se lasă și ele se hidratează și elimină în apă treptat. Se hidratează și când te clătești, în timp de o lună, zile, două zile, se rezolvă cu parodontoza. Nu mai sângerează. Ce, da, înainte, vreau să vă mai întreb multe. Dumneavoastră ați făcut facultatea de medicină în România sau în Republica Moldova? Moldova, nu. În Chișinău. Și acolo se face altcumva școală? Deci vă învață lucrurile astea de naturopatie la facultate? Nu se învață. Problema constă în aceea. Când am venit în România din 2001, chiar eram la Chișinău, da, am avut noi grave probleme de sănătate. Și am ajuns în situația aceea când cu tratamentul alopat nu era nicio ieșire. Eu, pe cazul meu, vă spun situația mea, da? Eu întotdeauna aveam bilirubină mărită. Și când eram la facultate, întrebam pe profesorul meu. Domn profesor, am bilirubină mărită. Eram galben, scleră galbenă. Ce îmi spunea profesorul? Nu e aici o problemă mare, este o anomalie la ficat, se numește boala Gilbert, tratament nu există. Și la 30 de ani, 33, nu, la 40 de ani, că deja la 33 de ani am avut alt eveniment frumos, la jur de 40 de ani, mâncam, beam, eram slăbit, mai așa, mai obosit, nu e problemă. Eram în oraș, da. Sudori, pierdeam cunoștința, m-am suit în mașină să ajung acasă, mă oprem, pierdeam cunoștința. Avem un telefon în direct, haide să-l luăm și după aia povestim cazul. Da, sunteți în direct, bună seara! Alo, bună seara! Bună seara! Alo, bună seara! Da, vă auzim? Aș să-l întreb pe domnul doctor pentru diabet. Ce tratament? Da, pentru diabet. Pe diabetul... De ce apare diabetul? Vă mulțumesc! Vă explic. De ce apare diabetul? De ce apare hipertensiunea arterială? De ce apar cancerele? Care este cauza? El. Nu la el, la ăla care sună. A.
Dar pot să deci, vorbesc, Doamne, aud. Nu, un pic, da, deci cei care sună, când sunați, vă rugăm să tăiați, să dați sonorul încet la televizor, că se face microfonie. Pentru următorii care sună. Da, deci revenim la diabet. La diabet. Care este cauza la diabet? În urma faptului că persoanele folosesc antibiotice, se distruge flora intestinală. Când este distrusă flora intestinală sau disbacterioza, crește foarte mult candida, candidoza. 99% de persoane care au folosit antibiotice au candidoză. Ce se întâmplă în organism? Atunci când avem o cantitate mare de candida, se formesc toxine. Organismul, ca să neutralizeze toxinele, ce face? Produce mai mult colesterol. Da. Când se produce mai mult colesterol, ficatul nostru poate să neutralizeze o anumită cantitate, ficatul devine gras, după ce ficatul este gras, se depun grăsimile în pancreas. Când s-a depus grăsimile și în pancreas, după aceea nu poate să mai producă insulina necesară și apare diabet. Care e soluția? Rezolvăm disbacterioza, refacem tractul intestinal, facem detoxierile de curățare a ficatului, îi punem în tratament ca să ardă grăsimile și de obicei pacienții mei care cu diabet tip 2, da, ăștia cum le-am făcut detoxierile, am pus în dieta zero, pe loc s-a reglat glicemia și tensiunea arterială totodată. Da, aici problema cu distrugerea florei intestinale distrugere datorată antibioticelor este una deosebit de gravă, deoarece animalele, în special păsările, sunt crescute intensiv, în 20 și ceva de zile ajung la 2-3 kg, carnea de pasăre e plină de antibiotic. Deci toată lumea care consumă carne de pasăre, carne de pui, și aici vorbim de pasăre crescute intensiv, consumă zilnic, practic, antibiotic. Asta înseamnă că zilnic se distruge flora intestinală și, practic, acest consum de carne plină de antibiotice poate să fie unul dintre declanșatorii diabetului, corect? Da, dar pe lângă ce alimentație, e clar, foarte mulți, foarte repede folosesc antibiotici. O durere de dinți, o durere abdominală, o răceală, iau antibiotice. Dar să ne gândim, lucrurile sunt simple, antibioticele au efect numai la bacterii. Dacă nu e răcit, este un virus. Da. Pentru ce se dau antibiotice? Vă spun ce spune medicina alopată. Profilactic, ca să nu facă complicații. Deci, doamne, dar nu se tratează viroza, nu se tratează cu antibiotici. Asta este știut, nu distrug antibioticele virusii. Dar ne distrugem flora noastră intestinală și pe urmă apar și mai multe complicații. Da. La curățirile de ficat, sunteți adeptul cărei metode? Moritz sau Robert Morse? Nu, eu am o metodă specială de curățare foarte eficientă. Am o metodă specială și pregătirea se face, curățarea se face cu metodă specială, se face hidrocolonterapie înainte, se face detoxierea ficatului și ionică, după aceea 20-80 zi mai face o hidrocolonterapie, după aceea pacienții trec în dieta zero sau cură de dezintoxicare fiziologică benefică. Acum folosesc suplimentele astea noi care au apărut de la Germania, da? Le folosesc și atunci pacienții au posibilitatea să nu mai aibă un disconfort mai mare, fiindcă dacă este foarte intoxicat, eliminările sunt mari și apare în unele zile criza acidulată, simte mai slăbit. Folosind aceste cocktailuri de astăzi, da? Da. Primul rând, și efectul de detoxire este mai mare, energie este mai mare și poate să meargă mult mai mult timp cu dieta zero. Folosim cocktailul dimineața și seara, în parcursul zilei numai apă caldă. E simplu și frumos. Apa caldă hidratează mult mai repede. În apă caldă e corect să se pună și lămâie sau
e suficient doar apă caldă. Cum lămâie, de ce bem apa caldă, temperatura corpului? Când bem apa rece sau temperatura camerei, da, o simțim în stomac de 20 de minute ca un ghem. Până nu se încălzește, organismul nu-i dă drum mai departe în intestin. Folosim foarte multă energie pentru a căzea apa. Avem nevoie de energie pentru alți probleme de sănătate. Și atunci, dacă noi la 200 ml de apă, temperatura camerei, punem 50 ml de la fierbător, îi ajungi la temperatura corpului. Este foarte important și calitatea apei pe care a vorbit cu altă ocazie. Este o știință întreagă, calitatea apei. Foarte important este, când bem apă, niciodată nu bem apă în timpul mesei sau după masă. Toată apa se bea cu 10-15 minute înainte de masă, caldă temperatura corpului, și o oră jumătate, două după mesă. Asta este un ajutor pentru organism. Dacă noi bem în timp sau după masă, diluăm acidul gastric, care participă la digestie, atunci în loc de digestie, are loc putrefacția și ne otrăvim cu mâncarea pe care am dat și bani. Și ne otrăvim singur pe noi în felul acesta. Dar să vedeți un lucru, oamenii de obicei s-au învățat să bea apă rece. Dacă 3 zile vorbea apă la temperatura corpului, da, nu mai pot pe urmă să bea apă rece. Mai ales pacienți cu diabet simt necesitatea de bea apă rece. După aceea, 3 zile, nu poți mai bea apă rece. Foarte interesant. Apa, să dorm. Apa este o știință întreagă și în cartea da, avem din nou un telefon în direct. Da. Da, bună seara, domnul doctor. Ce-aș vrea să vă întreb? Eu amețesc și am tensiune 17-18 și dăm eu niște medicamente de la Coprenesa, dar nu știu care treaba. Și nu e tot timpul să adorm. Ce aș putea să iau să scap de tensiunea asta? Vă rog frumos, dacă mă puteți ajuta. Câți ani aveți? Câți ani aveți? Am 65. Sunteți tânăr. Spuneți-mi, rog, mi-a spus 170. Cât e aceea de jos? Am înțeles și toată tensiunea. Nu, deci tensiunea de jos cât e? 70, pe cât aveți tensiune? Deci tensiunea 170 cu cât? Care e tensiunea inimii? 170 și ăla mic e ăla bun, e 80 și bătaia 70 sau 7 sau la inimii. Asta înseamnă că vine atât de la inimii. Atât am înțeles tot timpul și nici când vine să dă nu știu. Ok, vă va răspunde. Mălășit așa, zmălășit și da. Nu știu ce vreau să întreb. I-a okay. Făcut ceai de mătoașe. O să vă răspundă. Mulțumim de telefon. Dacă îmi spuneți că o 170 pe 80, asta înseamnă că este o tensiune care vine de la inimă. Urma faptului că vasele sunt înfundate și atunci vasele fiind cu depuneri, se mărește presiunea arterială. De ce se mărește? De ce organismul mărește presiunea arterială? Dacă nu ar mări-o, fiind vasele cu depuneri, n-ar ajunge sânge să oxigeneze organele vitale. De aceea se mărește. Și în situația aceasta trebuie să mergem la cauză. Cauza întotdeauna, dacă o să vă căutați, aveți și colesterolul mărit. Și dacă m-a fost infecție, este și calcifier pe vase. Și atunci, ca scadem această tensiune, da, trebuie să facem curățarea. Dar curățarea iar se începe din nou de la intestin și ficat. Ficatul este filtrul nostru ca la mașină. Dacă nu îl curățăm la mașină, nu schimbăm filtrul, atunci se înfundă floarele, inima, rinichi și celelalte organe. De aceea trebuie de trecut. Nu pot să vă spun acum, fiindcă tratamentele acestea sunt individuale. Îmi trebuie și analizele, starea, ce medicamente mai luat, ce ați luat. Nu se poate așa după diagnostic de tratat. Fiindcă diagnosticul este una, dar pacientul este ala. El este complex și trebuie de văzut cauza de ce am ajuns în acea situație. Dacă ceva, luați telefonul și reveniți, o să luăm legătura, îmi transmis toată informația și o să vă spun ce să faci. Sau vă programați o consultație la clinică, unde o să vedem toate cauzele care sunt. Avem aparatură performantă care ne spune în ce stare sunt toate organele noastre, analizele și infecțiile pe care le avem prin corp.
Bun, o întrebare. Deci asta în cazul în care e 170-80. Când ambele sunt mari, care e cauza? Cauza cealaltă vine de la rinichi. Când cea de jos e 100, da? Da. Hipertensiunea arterială este de la rinichi. Și atunci nici atât vă rezolvă problema și cu rinichi. Dacă e 80, e ok. Sau că rinichi sunt buni. Și în general, dacă rinichi sunt buni, și plăcerea vieții este. De asta bărbați trebuie să păstrează rinichi, ca să nu pierdă plăcerea vieții. Dacă îmi permiți, vă să vă mai spun aici ceva, o da, chestie. Da, cum să nu? Te rog. Mediu. Durerile de pancreas. Pancreatite acute. Ați auzit? Da. Apoi să știți că 50% din pacienți pancreatite acute mor. Corect. Are loc necrotizare. Este un remediu foarte simplu. Ce facem? Atunci când apar durerile acestea, da? Da. Se pregătește un ceai de mentă rece și se bea încet câte o înghițitură. Să nu fie fierbinte ceai, temperatura corpului, numai fierbinte. Și se va aplica comprese reci deasupra stomacului timp de 20 de minute. Putem să luăm gheață din congelator, să punem un prosop, se aplică deasupra la stomac, că pancreasul nu este sub stomac, capul vine. 20 de minute punem rece. Dacă nu avem gheață, muiem un prosop în apă, scurgem, îl punem în congelator pe 2-3 minute, se recește, lăsăm 5 minute, schimbăm din nou. 20 minute, nu mai mult. După aceea, în continuare, pe parcursul la 1-3 zile, se recomandă să bem doar apă la 37 de grade. Un litru, un litru jumătate. Și repaus. Repaus total. Și chiar după primele ore când a făcut aceasta, durerile de pancreas se diminuează. Mai mult decât atât, toți pacienții cu pancreatite, dacă i-am pus în tratament cu dieta zero, da? În 2 săptămâni pancreasul se reface în totalitate. E simplu? Da. Dieta zero. Da, dieta zero. Dieta zero... Ce înseamnă dieta zero? Dieta zero adică înseamnă... zero să nu mâncăm, să nu bem? Să... Numai apă bem. Deci doar apă. Doar apă. Doar apă bem, atât. Este o chestie, primele 2-3 zile de mai zic că bolnav nu mai poftă de mâncare deloc. Dar chiar care s-o poftă de 2-3 zile treci poftă de mâncare, organismul își folosește toată energia ca să refacă. Primele 3 zile un disconfort, după aceea treci poftă de mâncare, ai energie, ai de toate, nu mai ai nevoie să mănânci. Cea mai ușoară, prima săptămână mai dificilă, cea mai ușoară perioadă este a 2 săptămâni, 14 zile. Dar în 14 zile se rezolvă foarte multe probleme. Cine are probleme mai grave și le permite, poate deodată să mergem la o durată mai mare. Eu am făcut cel mai mult 35 de zile și în perioada aceasta m-am resetat complet. Bun, și haideți să, da, să revenim un pic la povestea. Deci, ca și medic, ai urmat un tratament alopat, nu i-ai dat de cap la sindromul Gilbert. Cum ai reușit să rezolvi problema? Apoiat atunci când eu perdeam cunoștința, nu puteam să ajung acasă, am ajuns acasă, am început. Am făcut atunci când aveam chidoconterapie, am făcut cliz, m-am trecut pe apă, în 3 zile mi-am revenit și m-am gândit eu în mintea mea. Ce am putut eu să am așa acut? Și după 3 zile am mers la Institutul Oncologic, m-am gândit că am făcut o leucemie acută. Altfel nu mi-explicam. Am mers să-l analizez, nu am niciun cancer, n-am nici o leucemie, n-am nimic. Am început să analizez lucrurile. Da. Am găsit toți pacienții. Da, avem din nou telefon în direct. A fost ideea ta, doctore, să luăm telefon în direct. Da, bună seara. Bună seara. Întrebăm pe domnul doctor dacă poate să ne spune ce este boala Parkinson. Da, da, ok. Da. Mulțumim de telefon. Da, să știți că există un remediu extraordinar pentru Parkinson. Leac dar asta băbesc. Trebuie să se rezolvă. Dar pentru aceea trebuie să luați legătura
Tratamentul este scump, ca să vă spun. E costisitor. E clar că nu e o avere întreagă, dar e costisitor. Dar eficientele sunt 100%. Atât ce pot să vă spun cu Parkinson. Okay. Este o boală degenerativă, este o boală autoimună, ca și epilepsia, ca și alte celelalte, da? Dar este o posibilitate de refacerea celulelor bolnave. Bun, revenim la... ok, deci o să găsim modalitatea de cei care doresc să vă caute, să vă și găsească. Bun, deci ai băut 3 zile apă. Da, și... am mers la Institutul Oncologic, am făcut analizele. Da. Nu am nici o leucemie și nu am niciun cancer, nu nimic. Am stat și am analizat lucrurile și am găsit statistica. Toți pacienții cu sindromul Gilbert, așa îi spune, sau da. Eu vorbesc rusești. Da, Gilbert, da. Gilbert, românește, Gilbert e rusește, Gilbert. Toți pacienții la 40 de ani intră în comă, hepatic și mor. Fără să doare ceva. De ce se întâmplă cu acesta? Colangită se numește, inflamația căilor biliare din ficat. Ele se inflamează și atunci o parte din bilă care trebuie să ducă în tractul digestiv, dar ficatul produce la 1,5 litri de bilă pe zi. Da. Dacă se duce în tractul digestiv, are loc digestia bună, toate lucrurile sunt frumoase. Dar dacă este spasmul ăsta, depunerea este inflamație pe căile biliare, o parte din bilă nu reușește să ducă în tractul digestiv și atunci trece direct în sânge. La un moment dat, spasmul este atât de mare că bila puțin ce se duce, dar trece în sânge. Și este o travă, între în comă hepatic și mor fără dureri. Și după ce am studiat, am văzut, am întrebat, am găsit nu un caz, chiar de la mine, de acolo, în comunitate și cunoștință, care la vârsta de 40 de ani a murit fără dureri, cu sindromul Gilbert, cum ați spus. Și atunci am făcut pentru prima dată, am intrat în dieta zero, am făcut 12 zile. După 12 zile am făcut analizele la bilirubină și au fost în normă. Și de atunci eu am avut totdeauna bilirubina în normă. Eu am mai repetat, v-am spus că am făcut 35 de zile. După 30 zile m-am refăcut în totalitate. Acum, cine dorește să mai spun și o poveste mea mai departe, cine m-a văzut mai înainte și vede și sprânceana mea este albă, am făcut vitiligo de la un stres. Știi lumea ce înseamnă vitiligo. Da. Și atunci, aplicând tratamentele acestea, băbești, cum se spune, da, cu ceai, cu detoxerul ăsta, da, s-a început procesul invers. Și acum, pe față, vedeți că practic nu am petele cele albe, dar erau atât de mulți și albe că când vedeai să pui mâna, să spereau oamenii. Cunoașteți oamenii care au vitiligo. La mine au rămas numai să mai rezolv cu sprânceană. Și cred că în 2 luni de zile cu ceea ce administrez eu, cu ajutorul Dumnezeu, vor rezolva și această problemă. Totuși, medicina clasică, să o numesc așa, nici nu mai știi care e clasică și care nu e clasică, spune despre boala Gilbert că nu are leac. Acum, în Republica Moldova știu că sunt institute care fac cercetări pe domeniul leacurilor băbești. Deci fac, da, sunt. Dar să știți că sunt, cunosc colegi care studii făceau pe plante, pe ceauri, pe anumite afecțiuni și care au început să producă și în masă și la companiile astea farmaceutice. Ei, dacă știți, astăzi am ajuns cu tehnologie de astăzi, da, ca din plante să extragem substanțele active. Substanțele active care se conțin în plante deseori sunt mai eficiente decât medicamentele. La medicamente sunt reacții adverse. Și să le spun ceva ascultătorilor noștri, mulți beau ceai toată ziua, câte un litru, un litru jumătate, două, că sunt sănătoase. Să știți un lucru, dacă bem ceai
pe o perioadă îndelungată avem posibilitatea să ne otrăvim, fiindcă în plante, pe lângă substanțele active, mai sunt substanțe otrăvitoare, ne intoxicăm. Ceaiurile se beau 2-3 săptămâni, un anumit fel de ceai pentru o anumită afecțiune. Nu se poate de administrat în timp îndelungat și așa cantități. Este toxic, ca și orice medicament, dacă e îndelungat. De asta fiți atenți. Și înainte de a face ceva, e bine să vă consultați cu un specialist în domeniu. Da, deci băutul ceaiului poate duce la intoxicație. Intoxicație, noi știm că pe lângă soarte active sunt și alte toxine. Se intoxic oameni. Eu cunosc un caz, o cunoștință, a nimerit la spital și ea suspecta că are un cancer. Ei făceau investigație, nu găseau nimic, ne-am amestecat și am întrebat. Avem telefon în direct. Bună seara! Hai, bine. Alo? Da, vă rog, întrebare? Bună seara! Bună seara! Aș vrea să îl întreb pe domnul doctor dacă cumva atacurile de panică se pot rezolva cumva, pentru că eu fac foarte multe atacuri de panică și nimeni nu mă înțelege. Bine, mulțumim. Deci mi-e foarte frică de spital. Am înțeles. Vă e frică de spital, dar în același timp faceți atacuri de panică. Bine, o să vă răspund acum. Vă răspund. Într-adevăr. Mulțumim de telefon. După ce ați îmblat la mulți medici, mi vă trimit după aceea la psihiatru, fiindcă este o boală închipuită. Dar dacă vă analizați, dumneavoastră când faceți atacul de panică, simțiți că vă doare inima, nu? Nu mai e pe fir. Nu mai este, da. Atunci ce se întâmplă? Lucrurile sunt tare simple. De obicei, persoanele care sunt balonate, au disbacterioză, fac multe gaze, gazele apasă pe inimă. Pacienți atunci intră în frică aceea de moarte. Și atunci ce faci? Ai luat o linguriță de bicarbonat, ai oprit-o cu 100 de mililitri de apă clocotită, o lești să se răcească și o bei. Se alcalinizează organismul, dispar gazele și dispare frica de moarte și anxietate. Eu, de specialitate, sunt psihiatru. Poate mai fi și alte cauze, dacă este, de obicei, pacientele care au probleme cu glanda tiroidă. Toți sunt mult mai emotivi. Avem din nou telefon. Da, cu plăcere. Da. Da, sunteți pe fir. Bună seara. Alo. Alo. Da, vă auzim. Puneți întrebarea, vă rog. Bună seara, domnul doctor. Aș vrea să vă... Să vă pun o întrebare. Probleme cu urinarea. Merg și din oră în oră. Oare ce să fie de vină? Vezica urinară sau prostată? Nu, aici este vezica urinară. Vezica urinară. Este adenomul de prostată. PSA-ul, ați făcut analiză la PSA, să vedeți cât este la prostată. O analiză simplu. Nu, n-am făcut nicio analiză, dar unde pot să fac? La orice laborator vă duceți, spuneți să vă facă PSA-ul. Și dacă mai faci o ecografie la prostată, vedeți care este situația. Dar este remediu și la aceasta. Da, deci trebuie făcut prima dată, văzut care e PSA-ul și văzut dacă e mărită prostata. Da, asta e pe noaptea mai ales paciente. Dar aici mai apare o problemă, că ziua poate nu urinează atât de des, dar noaptea urinează mai des. Dar știți de ce? Atunci când noi stăm în pat la căldut, dormim, se încălzesc rinichii și vine o cantitate mai mare de lichid și atunci corpul trebuie să le arunce și atunci urinați mai des. Ziua este mai rar, noaptea apar mai des. Aici poți fi incluse, dar se include întotdeauna tot tractul urinar și clar și rinichii suferă. E complex. Dacă doriți, luăm legătură, ne spune. Cum îi spune? PSA-ul? PSA. Paul Sandu Andrei. Da, PSA. E simplă analiza, fac toate laboratoarele. PSA, am înțeles. Da.
Da, o întrebare și din partea mea de data asta, doctore. Bolile psihice, pentru că ai făcut precizarea de specialitate, ești medic psihiatru, pot fi ameliorate doar cu plante? Că bănuiesc că și acum 100, 200, 500 de ani erau dezechilibre mentale și dacii noștri liberi nu știau de industria farma. Nu știau, cazurile erau și mai mici, mai puțini. De ce s-au cotizat acum bolile psihice? Din cauza stresului mare care se confruntă, din cauza intoxicației care tot se confruntă. În plus de aceea, cum spun savanții, câmpul magnetic se mărește, este tot mai mare. Și câmpul acesta magnetic afectează și sănătatea psihică. Într-adevăr, persoanele care sunt cu aceste dereglări, dacă sunt acute, trebuie mai întâi să înceapă un tratament la medicul psihiatru ca să-l scoată din starea acută. După aceea se poate de făcut tratamentul acesta de dezintoxicare și reabilitare. Este această posibilitate, sunt și plante pentru acest domeniu, am mulți pacienți și ei se echilibrează. Da, lipsa unui echilibru în organism, lipsa unor vitamine sau a unor minerale poate duce la dezechilibru psihic? Duce și la dezechilibru psihic. Fiindcă, vedeți un lucru, toate circuitul ăsta nostru de energie, toate este pe bază de electricitate, conexiunile. Când conexiunile acestea nu sunt, lipsești ceva, aduce la dezechilibru și poate să aduci la dereglările psihice. Din câte știu, și una din fiicele tale e tot medic, nu? A făcut facultatea de medicină? Două. Două, deci ai două doctorițe, tot pe naturopatie, Suraxat, fetele. Pe naturopatie. Una lucrează la Brașov, la clinica Provita. Da. Asta în Brana, am făcut o clinică și da. Avem din nou telefon în direct. Da. Da, sunteți pe fir. Alo. Da, vă auzim? L-aș ruga pe domnul... Domnul doctor, dacă îmi poate trimite cartea, rog frumos. Da, lăsați adresa și vă trimite. Așa cartea care eu pus-o pe ecran. Ok. Lăsați adresa, vă lăsați, luați telefonul, sunați, dați adresa și o primiți, e clar. Păi va trebui, o să se rezolve, cât costă o carte? 50 de lei. 50 de lei. Să-mi trimiți 20 de cărți, că sigur după aia mă bombardează decât să trimiți de 50 de ori, cu să avem 50 de cărți. Și... Vă aduc, vă trimit 20 și le dați mai departe. Da. Mersi. Ok. Bun, deci ați înțeles, o rezolvăm și cu cartea, da? Da. Mă, s-a închis, da. Cartea există și pe EMAG sau? Cartea există, v-am spus, la... La Libris. La Libris, da. Nu când, știu, ea... când ai scris cartea asta? Asta este a treia ediție. Da, e un telefon pornit. Da, e a treia ediție sau cum? E a treia ediție, da. Am făcut-o aici puțin mai prescurtată. Primele două ediții au fost mai voluminoase, în care erau incluse și rețete și meniuri. Avem și această carte. Această carte care e mai voluminoasă, prima ediție, este și la Clinica Provita. Da, rețetele astea băbești care sunt descrise în carte, clar că sunt testate de către tine, dar le-ai făcut și culegere folclorică, adică te-ai dus și la în sate sau doar din experiență? Nu, din experiență, studiile. Să știți un lucru, în domeniul ăsta, cu tratamente alternative, se numesc medicină igienistă. În lume există clinici întregi, sunt studii întregi făcute. Acum să vă mai spun ceva. În America, da, orice spital, poți să-i decizi ce faci, un tratament alternativ sau faci alopat. Este această alternativă.
În România, în anul 2015, da, s-a publicat în monitor oficial legea cu tratamente alternative. Știați? Nu știam. Vă spun. Și vă spun cine a făcut-o. Sub îndrumarea la soția care, cum voia să devină președinte la PSD, Mircea Joana. Nevasta lui, când el a fost ambasador în America, a lucrat, da, în acest domeniu. Fiica lui a rămas acolo, lucrează în acest domeniu. Bun, o să revenim la altă emisiune. Ni se gat timpul de emisie. Da. Rămâne să continuăm discuția la o nouă întâlnire. Am văzut că ai foarte mare priză la oameni, așa că, doctore, îți mulțumesc pentru o emisiune viitoare. O să ținem legătura și o să o programăm. Mulțumesc și dumneavoastră celor ce ați urmărit emisiunea Real Risk. Rămâneți în continuare de Alba Carolina TV, pentru că suntem cei mai buni.